tipa asta versus Colt. Să vedem. Eu am pe B. Sunt a doua după El Primo. De la albastru. Fugi. Fugi. Am zis să fugi. Bravo. Așa. Doamne, deci mie un somn că acum filmez la ora 10:30 și... Să nu ziceți nimic dacă m-au zis scunji. Mamă, ce javă e ăla. Handicapatule meu, marș! Marș! Marș, că nu știu ce să fac. Îmi dau eu revive, dacă îți găsești butonul. Dumnezei, mătii! Marș! Așa, așa. Să continui. Oh my god! Bul are ăla. Bul de la Bulangiu. Bulangiu. Bul de la Bulangiu. Dă-i, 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 dă-i. Și altul pe spinare. Bulangiule pierdut. Uite-mă. Să vedem. Deci uitați câte trofee am. Cine mă vrea pe Brawl Stars are ID-ul meu right here, că o să țin un pic ca să puteți vedea. Și cine îl vrea pe... nu știu cum să dau, da, mă rog. Mă rog, cine vrea să-mi dea, are aici ID-ul meu, mă rog, dacă fac așa, are aici ID-ul meu. Și haideți să... Ia, e Eric telefon, tot un prieten al meu. Eric tabletă, Eric telefon, what the fuck. Haideți să-l încercăm pe... Să-l iau pe Dori. Hai să băgăm, haideți să ne jucăm și noi Hot Zone. Haideți să vedem ce se mai întâmplă pe aici. Bro, dar a zis Hot Zone. Birdie, birdie, birdie. Dă-i, dă-i, nu o lăsa să se regenereze. Dă-i, dă-i, ce prostie. A dus cu capul în cur. Ha! Vezi, bulangiule? Dar trebuie să ne ajut. Marci!
Puteți anima la mătii. Ce s-au de? Ia. Solo. Solo Carlos. Solo Carlos era. This is Rosa. Haideți să vedem. Carl. Piper, Bibi, Edgar. Eu am pasta de colectat, guys. Morty. Am uitat, deci trebuia să-l iau pe Morty. Buzz. Grey. Willow. Crow. Kit. E frumos aia, Kit. Dar bag banii degeaba pe aia, că nu știu să o folosesc. Dumnezeu. Mamă, stai că mori pe aici. Mamă, stai că murim. Mamă, bă, murim pe aici. Bă, mamă, să continuăm cu rundele, deci o să ne jucăm Hatazar. Open business. Stai că am uitat să iau pe Mr. Griff. Am uitat să vin zic pe Griff. Sau vi-l zis? Nu știu, dați acolo și ziceți-mi. Animalul, hei! Dă-i mătii! Animalul! Du-ți animala, mătii, cu căciulă de moșneag. Să vă fut în mură de handicapați. Și am pierdut și 2 trofee, să vă fut în mură. Ce bar la manică, du-te în măta. How I can help you? You can help me to mata. You want to help me to mata? Edgar, bravo, bă, l-ai luat pe Amin, nu. Amin, de nu, bă. Vedeți că l-avem pe Mr. Griff.
Ești tot aici. Everything is fine. Catch is king. Putu-ți amuleta, mă. Putu-ți arată. Don't worry. Oh, I have a refund. Get out of my shop. Are you laughing or buying? Oh, ka-ching! Oh, I have the money. Don't worry. Așa. Star player, normal. Am început să joc și eu bine cu Grif. Another customer. Yes, another mata. Thank you to help me to another mata. Thank you. Let's make get another one. But to the knockout. Hallelujah. Hallelujah. Oh, no, e Mr. Grif altul. Everything's for sale. Just take it up with my accountant, please. Animalul, mătii! Că prost! Așa, dai! Du-ți animala, mătii, de ce ești așa de prostă? Zici și mie, de ce ești așa de prostă? Da, vedeți cât de proști sunt ăștia. All sales are final. Că nu știu să joacă. Că nu știu să joace. Și că sunt handicapați. Ce hai că ne mai vedem și într-un alt episod, guys, că deja m-am enervat de moarte. Pa, pa!